Această emisiune se adresează și persoanelor cu deficiențe de auz. Bun găsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Ordinea de zi. Sunt gazda noastră, Aura Stoienescu, ca de obicei, și astăzi vom discuta despre problemele locurilor de muncă. Invitatul meu în această zi este domnul Romeo Chiriac, directorul AJOFM Gorj. Bine ați venit! Bine v-am regăsit! Aveți în față o grămadă de cifre, cu mult drag, și noi mulțumim pentru faptul că, cu toate că sunteți foarte prins, tocmai spuneați câte activități ați avut azi, ați răspuns invitației, pentru că sunt multe lucruri care oamenii trebuie să le știe și noi ne facem datoria să, prin intermediul noastră, să îi informăm. Cine are întrebări, 0766-314582, dați SMS. Știu că este o oră destul de jos în zi și oamenii nu au prea intrat în case, dar la ora 10 vor vedea în reluare, chiar dacă nu au întrebări, sigur noi avem răspunsuri pentru ei de acum. Uică. Mâine dimineață la 7 reluare, așa că, dragi telespectatori, dacă nu acum, oricum au posibilitatea oamenii să vadă ceea ce le dăm informații. Numărul telespectatorilor poate că e mai scăzut la ora asta, dar la ora 10 garantează foarte mulți. Dacă nu vor fi SMS-uri, ăsta este motivul. Știți că dumneavoastră când veniți de regulă vin o grămadă de SMS-uri, facem o testare acum să vedem. Nu luăm telefoane în direct, domnul director, pentru că de regulă oamenii doresc să-și povestească problema lor. N-ai cum să o rezolvi într-o emisiune, pierzi 10 Corect. Minute, s-a ascuns problema omului și în acele 10 minute ai putea să oferi informații pentru mult pentru mai mulți telespectatori. Mai mulți. Și atunci am luat decizia să luăm doar SMS-uri. Bun. Haideți să facem mai întâi, că tot nu ați mai fost pe la noi de mult, care e situația în momentul de față, statisticile din punct de vedere al șomajului? Da, la ora actuală pot să vă spun că la nivelul județului avem înregistrați 8.951 de șomeri. În plată? Nu, total, fiindcă numărul total de șomeri intră atât șomeri indemnizați, deci cei care beneficiază de indemnizație de șomaj, cât și șomerii neindemnizați, care nu beneficiază de indemnizație de șomaj, dar beneficiază de celelalte servicii gratuite pe care le oferim tuturor care sunt înregistrați în baza noastră de date ca persoane în căutarea unui loc de muncă. Eu aș vrea să vă întreb, ca să lămurim oamenii, pentru că foarte mulți vor spune acum, lasă frate că sunt mulți care nu sunt înregistrați, nu este numărul real de șomeri. Bine, ei înțeleg șomeri, oameni fără loc de muncă. Bine, nici n-am spus vreodată că acesta este chiar numărul toți real. Toți oamenii care nu lucrează, care n-au servicii. Noi ne referim la numărul real care a șomerilor care sunt înregistrați în baza noastră de date. Da, în afară de cei care sunt în plată, adică care, să-i lămurim pe oameni, care este perioada, adică cât timp, ce înseamnă șomer neindemnizat, în ce perioadă te afli atunci? Te-ai înscris, automat când te-ai înscris primești șomaj. Am înțeles. Trece un număr de luni, cât ai dreptul la șomaj? Deci, ca șomer indemnizat, poți beneficia de indemnizație de șomaj timp de 6 luni, 9 luni sau 12 luni. Cum? Ce ne face diferența? Păi stagiul de cotizare al fiecăruia, deci... Da. Cu alte cuvinte, vechimea totală în muncă. Da? Da. Iar la absolvenți, în cazul absolvenților, vorbim foarte clar de 6 luni, atât. Am înțeles. Ne referim la 6, 9, 12 luni la cei care provin din câmpul muncii. La 6 luni, câți ani de vechime trebuie să ai? Nu, la 6 nu trebuie să ai. La 9 și la 12, câți ani de vechime trebuie să ai? 6 luni trebuie să ai minim 12 luni lucrate. Sau absolvent. Sau absolvent, da, corect. Așa. Corect. De facultate sau de liceu nu contează. N-are importanță. Dacă indiferent de forma de învățământ absolvită, nu. 6 luni se beneficiază, iar cuantum este 250 de lei. E clar. Timp de 6 luni. Da. La care 9 au luni, ce vechime? Vechime de minim 5 ani, deci mai mare de 5 ani să fie. Și pentru cei care beneficiază de 12 luni, trebuie să aibă o vechime totală de minim 10 ani. Minim 10. Da. Bun. Haideți să vedem statisticile în acest tip de șomeri care sunt înscriși. Așa, și după ce se termină perioada, de ce rămân înscriși? După ce se termină această perioadă, pot să opteze. Fie se înregistrează în continuare în baza noastră de date ca în șomer neindemnizat, în deci în căutarea unui loc de muncă. Și de astfel le aduceți la cunoștință locurile de muncă ce apar. În permanență. Le putem emite o repartiție, pot să urmeze programe de formare profesională, tot gratuit. Gratuit. Da. Această perioadă în care au statutul de șomer neindemnizat este de 6 luni.
Deci din 6 în 6 luni vor trebui să se înregistreze sau să reînnoiască cererea de înregistrare calitate în baza noastră de date. Șomer neindemnizat, da. Pentru că dacă n-a găsit nimic de lucru între timp, nu mai are dreptul la indemnizație, dar are dreptul... Deci are dreptul la indemnizație, am zis, 6, 9 sau 12 luni. Și după aceea după ce nu mai poți să obteze... Doar cursuri gratuite și informații. Repartiție, da, atât. Locuri în străinătate... Da. Am înțeles. Da. Bun. Și de aceeași opinii... Sau pot să fie, dacă întrunesc una din condiții, să fie șomer, chiar dacă este indemnizat sau neindemnizat și are vârsta peste 45 de ani, sau mai au cel mult până la cel mult 5 ani până la îndeplinirea condițiilor de pensionare pentru limită de vârstă sau de a solicita pensia anticipată parțial, atunci angajatorii care le oferă un loc de muncă și îi încadrează, pot să beneficieze de la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Gorj subvenție pentru crearea acelui loc de muncă. Timp de 12 luni, dar este un alt capitol da. Pe care poate chiar abordăm. Că sigur. E important, cum să nu. Da. După ce trece acea perioadă de indemnizare, deci timp de 6 luni, dacă se înregistrează, depune cerere la noi, rămâne în continuare timp de 6 luni și din 6 luni trebuie să își reînnoiască această cerere, dacă nu, nu mai rămâne în baza noastră de date și nu are loc de muncă, exact cum spuneți dumneavoastră, și se regăsește în acel număr de persoane care nu au un loc de muncă, dar nu sunt înregistrate în baza noastră de date. Am înțeles. Și deci, e posibil să confere lor, o rată a șomajului. Aveți obligația să îi înregistrați și ei trebuie să vină să înregistreze. Da, bineînțeles, fiindcă persoanele respective își depun cerere și solicită să fie înscrise în baza noastră de date. Noi, la ultima viză, colegii mei îi înștiințează și le spun, vedeți că pe data de cutare vă expiră plata indemnizației de șomaj, urmează să optați. Dacă doriți, aduceți dosarul în continuare pentru următoarele da, acte. Dar ei și... spună, păi dacă nu mai au bani, de ce să mai vin, să mă mai înscriu, să mai depun dosar? E opțiunea fiecăruia. Acum noi putem să... Doar pentru că, adică drepturile sunt de a face cursuri gratuite și de a fi anunțați dacă apar locuri de muncă și da. Cam atât, nu? Da. Dar și acele subvenții care am spus că beneficiază angajatorul de subvențiile... Dacă ei sunt înscriși... În baza noastră de date, da. Doar da. Atunci da. Beneficiază... Da, da. Fie îi preia fiind șomeri indemnizați, fie îi preia ca șomeri neindemnizați. Am înțeles. Și asta e valabil pentru cei peste 45 de ani. Da, pentru cei care mai au cel mult 5 ani până la pensie... pentru absolvenți, pentru persoanele unice susținătoare a familiilor monoparentale, pentru tineri da. Care sunt supuși riscului marginalizării sociale. Da, da, da. Deci, ar fi un avantaj. Adică ai mai mari șanse la angajare pentru da. Că angajatorul beneficiază de niște subvenții pentru a susține practic, locul prin, de a, prin aceste subvenții noi încercăm să determinăm angajatorii să creeze aceste locuri de muncă. Sau să le, să-i sprijiniți, să le să-i sprijinim pentru a le oferi șansa și financiar. Pe de-o parte absolvenților să pășească în cariera profesională. Fie persoanelor mai în vârstă, să zicem, deci cu vârsta peste 45 de ani, chiar și celor care mai au cel mult 5 ani până la pensie, să le mențină locurile de muncă până la pensionare. Și, practic, pentru cei care mai au cel mult 5 ani până la îndeplinirea condițiilor de pensionare, subvenționăm toată perioada. Deci, 5 ani de zile subvenționăm cu 500 de lei lunar, cum este acum, mă refer la indicatorul social de referință al asigurărilor pentru șomaj, 500 de lei lunar, și totuși este ceva. Corect. Și pentru că tot eram în paranteza asta, după care trecem, da, trebuie să știe oamenii foarte clar și să n-aibă niciun dubiu și ce spune legea și ce reprezintă șomerii de fapt. Și foarte bine că ați insistat pe... Da, adică, bă, nu sunt numai atâția șomeri în Gorj. Imposibil. Sunt singurii care sunt indemnizați și ei au obligația să se înscrie, nu dumneavoastră, să-i căutați prin case. Da, bine. Care sunt... De fapt, șomerii, bine, adică care sunt șomeri indemnizați, vă dați seama că au tot interesul să vină să beneficieze de indemnizație. Păi da, corect. Dar ceilalți, nu.
Noi, dacă nu intră în categoriile care... Ba, există categoria asta a faptului că dacă te duci să te angajezi și ești înscris ca șomer, beneficiază angajatorul. Firma, deci, practic, de subvenție, deci un an de zile. Oricine are avantaj fiind șomer indemnizat, adică venind să depună o dată... șomer neindemnizat. Neindemnizat. Neindemnizat, dar să fie cu condiția, să fie peste 45, așa, sau să fie absolvent. Sau să fie... Nu, păi dar sunt și cei de vârstă persoane indiferent, unice, dar se pot, dacă se duc să se angajeze... În categoriile alea de nu se de dau vârstă. Subvenții pentru toți. Nu, nu. Spre exemplu, dacă are 35 pentru... de ani, dau un exemplu. Da. Nu merge, decât peste dacă este persoană unică, cu... susținătoare a familiei sau absolvent monoparentale. Imediat în primul an sau după absolvent, terminare. Da, da, corect. Da. Absolvent, deja discutăm de absolvent promoția 2016. Da, corect. Și atunci e clar, pe da, pentru că s-a terminat anul pentru cei de anul trecut. E clar, e clar. Atunci ăștia sunt șomerii și de asta este numărul deci, lor atât cât e. Discutând statistic, atât avem. 8.951. Încă o dată menționat că sunt cei care sunt înregistrați în baza noastră de date. Din aceștia, 2.920 au statut de șomer indemnizat și 6.031 statut de șomer neindemnizat. Deci, acele persoane care nu beneficiază de indemnizație de șomaj, de care vorbeam chiar mai înainte. Rata șomajului, corespunzătoare acestui număr de șomeri, este de 6,31%. Este o rata șomajului mai mică, mult mai mică decât cea înregistrată chiar la sfârșitul lunii mai anului trecut, deci la sfârșitul aceeași perioadă a anului trecut, când aveam 11.193 de șomeri și o rata șomajului de 7,64%. Cum se calculează rata șomajului? Păi este numărul de șomeri împărțită la populația activă. Da. Și numărul de angajați de unde îi luați? De la Registrul Comerțului, de la Finanțe, de unde îi luați? Nu, deci ne referim raportul dintre numărul șomerilor, care da. Este de 8.951 da. La populația activă, civilă. A, populația care ar da. Putea lucra, nu ca care și... lucrează. Am înțeles. Păi da. Am înțeles, da. Ca și număr de salariați, noi putem să luăm, dar nu influențează la această rată a șomajului. Este ITM-ul, instituție care știe foarte exact câți salariați. Am înțeles, așa se calculează rata. Da. Asta e și se comunică de în permanență la da. Statistică, la Direcția de Județeană pentru de Statistică. Am înțeles. Iar această rata a șomajului este mai mică și decât cea înregistrată la sfârșitul lunii aprilie, când aveam 9.137 de șomeri și o rata șomajului de 6,43%. Și care e explicația că a scăzut rata șomajului în Gorj? Pe de o parte, angajările care s-au făcut la nivelul județului. S-au făcut? S-au făcut, sigur. Și pe de altă parte, exact ce discutam, că sunt persoane care, cărora le-a expirat perioada de indemnizare și... nu au mai rămas în evidențele noastre sau sunt sau cazuri sau și pensionat, perioadă. Erau șomeri, poate chiar indemnizați sau șomeri neindemnizați și s-au pensionat. Și automat au ieșit din și baza automat de date. Au ieșit din baza de date, mm-hmm. Sigur. Mm-hmm. Bineînțeles, acum o să urmeze o perioadă în care vor intra în evidențele noastre absolvenții, care trebuie să știe foarte bine că trebuie să se prezinte în termen de 60 de zile de la finalizarea studiilor, să se înregistreze în baza noastră de date ca persoană în căutarea unui loc de muncă. Dacă nu fiind la liceu, este... nu se duc la facultate. Dacă nu se duc, dacă la, nu facultate, se duc la facultate. La zi. Dar, da. Că poate se duc la, știu, altă formă de învățământ. Indiferent, că se duc la post liceală sau undeva, deci nu poți să mai beneficiezi imediat de indemnizație de șomaj. Dar ideal și bine sunt de știut faptul că nu trebuie să aștepte să vadă dacă vor lua bacalaureatul sau nu vor lua bacalaureatul. Bun, dar dacă se duc la IDE,
Nu se cheamă că ar putea să aibă și un loc de muncă și atunci au dreptul la șomaj? Păi da, dar n-are importanță. Urmează o formă de învățământ. Da? Și conform legii nu poate să beneficieze. Beneficiază după ce va absolvi acea formă superioară de învățământ. De învățământ. Da. Și ce fac absolvenții? Dacă vin un absolvent de liceu, acum mergem pe ideile practice ca să fie foarte clar corect pentru oameni. Dacă un absolvent de liceu vine și spune, am terminat liceu, uite, asta e diploma, sau, mă rog, certificatul de absolvire, bănuiesc că nu trebuie să ai eliberată de instituția de învățământ. Nu trebuie să ai bacalaureatul luat ca să ai dreptul la șomaj. Și vreau șomaj. Și, de fapt, el se duce și la facultate. Păi, cum se procedează? Le luați o declarație că nu... Luăm declarație, dar vreau să spun că în fiecare an, dacă nu urmează o formă de învățământ superioară, da? Da? Dar sunt, bineînțeles, pe măsură ce trece timpul, deja fiecare a învățat lecția și au încercat să mai fenteze legea și nu comunicau, într-adevăr. Și zicea, dădea și declarație, da? Vă dați seama că se putea ajunge chiar și la penal, dar îi găseam la intersecția bazelor de date cu adică? Absolvenții, pe ei confruntam lista cu șomerii indemnizați și fișierul cu cei care sunt studenți. Și imediat... Deci primiți aceste informații. Bineînțeles că le... Na, și la facultățile private, banii. Tot? Sigur că da, nu contează. Deci, dragi telespectatori, atenție, să nu credeți că merge cu declar și risc. Nu, și cu atât mai mult acum că... Riscați foarte mult pentru că se verifică. La ora actuală avem poate una dintre cele mai bune aplicații informatice. Încă nu este finalizată la standardul care dorim, dar avem informații despre fiecare, deci introducând CNP-ul, absolut toate informațiile și... Adică de la finanțe, ce venituri are fiecare, sigur că da. Până la urmă se va ajunge la a nu mai solicita atâtea documente în momentul în care vin să-și depună dosarul pentru a beneficia de indemnizație de șomaj. Dar încă până aplicația se va pune la punct și, bineînțeles, și legislația să se armonizeze cu aplicația noastră informatică, corect, vom solicita documentele și de la finanțe care atestă dacă mai au venituri din activități autorizate, dar în momentul în care aplicația va fi perfectă și legislația armonizată cu aplicația informatică, verificați, nu vom mai... Vine omul cu buletinul și vedem absolut toate informațiile. Și nu... CNP, după CNP. După CNP, sigur. Dacă am când credeți că se va rezolva asta? Pentru păi că noi sperăm sunt cât mai repede. Mari la finanțe pentru adeverințe de genul. Da. Pentru șomaj. Știți că n-au venituri, că n-au din chirii, că așa, dau declarație, că da, mă rog. Sunt niște documente care sunt solicitate și nu avem ce face. Și în cât, și în pe cât noi ne verificăm, credeți că nu va mai fi nevoie, adică se va armoniza și legislația? Eu cred că păi, aici comportă, deja intrăm pe alt palier și... Întrebăm Parlamentul, nu pe dumneavoastră. Da. În regulă, să trecem mai departe. Da, deci e foarte bine de știut absolvenții să știe, să nu aștepte să vadă, domne, iau bacalaureatul sau nu, sau absolvenții de învățământ superior să aștepte să, dacă iau licența, nu, fiindcă și bacalaureatul și licența poți să le iași peste 5 ani, peste 10 ani. Deci au... Dacă vor să beneficieze de indemnizație de șomaj, să vină în termen de 60 de zile pentru a-și depune primul dosar. Și aici vin cu adeverința eliberată de la instituția de învățământ, cu adeverința medicală de la medicul de familie care să ateste starea de sănătate și cu buletinul. Deci copie și original și un dosar. Atât. În momentul în care... trec cele 60 de zile, mă refer acum la cei care sunt absolvenți de liceu. 60 de zile? 60 ce? De zile de la data în care s-au finalizat studiile și asta a fost data de 4 iunie. Adică ultima zi de cursuri. De cursuri, da. După această dată, 60 de zile se termină în data de 2 august. Anul ăsta, deci, de exemplu. În această perioadă trebuie să vină cu acest prim dosar care am și menționat dacă înainte. Dacă nu vin, mai pot veni după aia? Nu mai pot să vină și salutare, nu pot să beneficieze de indemnizație de șomaj. Excepție fac cei care nu au situația școlară încheiată. Deci mai au corigențe și după ce vor finaliza
cu acele corigențe și vor avea situația școlară încheiată, de acolo pornesc cele 60 de zile. Corect. Corect, da. Bun, atunci. E foarte important să se știe, poate că, na, vin oamenii, dar ei decât să se informeze, e greu. Noi, deci, și prin intermediul dumneavoastră și vă mulțumim, și a mass media în general, mediatizăm în permanență, dar an de an mai sunt câte 2, 3, 5, să zic, care, doamne, uite că n-am știut sau eu știu. Și pierd dreptul. Și pierd, nu mai pot să beneficieze de indemnizația de șomaj. Da, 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 da. Da. Da, uite că e o problemă, într-adevăr. Bun, haideți să mergem mai departe. Ne-am stabilit câteva repere, rata șomajului, formare, de exemplu, cursurile de formare. Ce cursuri aveți acum? Avem organizate până în prezent 16 cursuri. Anul ăsta. Anul ăsta, da, de la 1 ianuarie și până în prezent 16 cursuri, la care avem cuprinse 400 de persoane, din care 355 sunt șomeri, 42 sunt deținuți de la penitenciarul Târgu Jiu și 3 persoane cu plată, care suportă contravaloarea cursurilor. Beneficiind, practic, de gratuitatea serviciilor de formare profesională, 397 de persoane. Avem angajați în urma absolvirii cursurilor, deja 220 de șomeri absolvenți de cursuri, deci după susținerea examenelor de absolvire, avem 220 angajați din totalul de 400 cât avem preconizat prin planul de ocupare în urma formării profesionale. Deci, practic, l-avem depășit deja și la jumătatea anului. Da. Cu siguranță că vom depăși, ca și anul trecut. Avem cursuri organizate pentru bucătari, cameriste, comunicare în limba engleză, comunicare în limba germană, frizer, inspector resurse umane, manager în activitatea de turism, zidari, agent de securitate, croitori. Când durează cursul? 3 luni sau 6 luni. Și unde se fac? Cursurile se organizează în Târgu Jiu. Avem cursuri organizate și în, spre exemplu, avem la Bustuchin, un curs de croitor, da, la inițiativa domnului primar. Are o dotare foarte bună de mașini aduse din străinătate. Și ne-a solicitat sprijinul, i-am promis că în momentul în care formăm grupa, formalitățile toate le rezolvăm și într-adevăr că într-o săptămână am și început cursul, e în derulare, merge foarte bine. Dar câți oameni trebuie să fie minim ca să se formeze o grupă, să înceapă un curs? Poate să fie minim 14, maxim 28. Pentru o grupă. Pentru o grupă, da. Și da. Se pot organiza, deci, și în județ, adică la solicitare, dacă se formează o grupă pe o anumită... Pe o anumită meserie, da. Deci noi avem și aceste acțiuni de tip caravana ocupării în localitățile în care ponderea șomerilor este... în populația stabilă cu vârsta 18-62 de ani este peste media înregistrată la nivelul județului și de altfel suntem singura agenție județeană pentru ocuparea forței de muncă din România care organizăm acest tip de acțiune. Este o acțiune îmbrățișată foarte bine de către primari și chiar ne-am mulțumit pentru faptul că ne-am apropiat noi de către oameni, de către cetățeni, neașteptând să vină dumnealor către noi, fiindcă sunt foarte mulți care n-au posibilități materiale să vină și mulți sunt din cei care nu sunt înregistrați în baza noastră de date și încercăm să îi determinăm să se înregistreze în baza noastră de date, le prezentăm locurile de muncă vacante atât la nivel local cât și prin rețeaua EURES, ne pun întrebări și vreau să vă spun că am avut anul acesta organizat deja la Turburea, unde chiar foarte mare interes și domnul primar de acolo i-a mobilizat pe oameni și am avut 47 de persoane la această acțiune, foarte interesați și de cursuri de formare, de locuri de muncă și au pus fel de fel de întrebări. Dacă nu fac parte din obiectul nostru de activitate ca și instituție, îi îndrumăm către instituțiile care le pot rezolva problema. Am avut de asemenea la Stejari, unde a fost prezentă o colegă de-a mea și iarăși au fost destule persoane. Adică faceți întâlniri cu cetățenii pentru a le explica... A le explica serviciile care le oferim noi în mod gratuit, cursurile pe care le organizăm și
să le spunem documentele cu care trebuie să vină să-i înregistrăm în baza noastră de date și vă spun că foarte bine sunt văzute aceste acțiuni. Urmează, fiindcă tot discutăm de aceste acțiuni, urmează să organizăm la Țânțăreni, la Bălănești, la Telești, Drăguțești, Dragotești, Ciuperceni și Samarinești. Tot la solicitarea primăriilor? Și nu neapărat, dar discutăm dacă, cu primarii dinainte. Dacă, de exemplu, o firmă, să zicem, vrea să deschidă un atelier de și are nevoie de oameni pe în zona respectivă, în zona respectivă. Da, noi chiar îi ajutăm și mergem le împreună. Le asigurați un curs, acolo se face selecție de oameni, normal, firma își selectează oameni. Organizăm un astfel de acțiune acolo, vine și angajatorul, își prezintă și angajatorul anumite avantaje care le oferă angajaților și în urma acestei acțiuni organizăm cursul de formare. Acolo la el. Da, am avut caz concret la Roșia de Amarantia. N-aveau, și asta e chestie de 2 ani, aveau nevoie de gateriști, nu aveam în baza de date și la acțiune a fost prezent și un angajator din zonă care avea nevoie, am organizat cursul și a angajat pe toți. Ia uite. Da, da. Da, vreau să vă întreb, cei care țin cursurile sunt angajații dumneavoastră, sunt niște nu. Firme prestatoare de servicii, cum lucrați? E foarte bună întrebarea. Pe de o parte, noi lucrăm cu centrele regionale de formare profesională a adulților, care sunt tot în subordinea Ministerului Muncii și a Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă, tot ca și noi, deci sunt ordonatori terțiali de credite, și le facem cu încredințare directă. În sensul că noi anunțăm din timp că am identificat o grupă, să zic, cum am zis, la Bustuchin, da? Și formăm grupa, formăm dosarele cu tot, cu absolut toate documentele la dosar și îi înștiințăm, dumnealor înștiințează comisia de autorizare din județul din care fac parte. Noi colaborăm cu centrele regionale de formare profesională a adulților Vâlcea, Dolj și Cluj și avem o colaborare foarte bună și sunt cu încredințare directă, fiindcă le organizăm pe bugetul dumnealor, noi suportând doar eventualele cheltuieli cu transportul de la domiciliu la locul de muncă pentru cursanți. Da, da, da. De asemenea, avem cursuri organizate cu licitație, deci în oraș, licitație care se desfășoară pe SEAP și, la fel, și am uitat, pentru cursurile organizate în colaborare cu centrele regionale, noi le organizăm în licee de obicei, grupuri școlare, unde ca lectori sunt cooptați profesori, cadre didactice din instituțiile respective. La cele care sunt cu licitație și se prezintă la licitație la noi, au dumnealor, au grup de formatori pe care îi plătesc, bineînțeles, după ce o onorăm la plată, în urma efectuării serviciilor de formare profesională, îi plătesc dumnealor. Dar sunt formatori de-ai găsiți și cooptați de către furnizorul respectiv. Am înțeles. Avem o întrebare de la telespectatori. Ce locuri de muncă aveți și unde le putem vedea? Deci, se pot vedea pe site-ul nostru al agenției, deci se intră simplu pe AJFM, Gorj și sunt la capitolul locuri de muncă vacante, se văd absolut toate. La ora actuală, vreau să vă spun chiar înainte de a veni în emisiune, 186 de locuri avem la nivelul județului, cele mai multe, să zic așa, ar fi pentru agenți de securitate, agenți de vânzări, barmani, croitori, confecționeri, îmbrăcăminte. Croitori sunt, se caută, ia să vă. Sunt în jur de 15 la două firme. Ia uzi. 16 sunt la două firme din oraș. Brutar, cameristă, coafor,
ospătari, patiseri, dulgheri, tâmplari, parchetari, fierari, betoniști, lucrători gestionari, lucrători în comerț, mecanic agricol, șoferi, spălători vehicule. Deci atât că se caută zidari. Meserii foarte mult. Da. Și da. Cam rămân vacante locurile astea, adică nu se prea ocupă. Sunt anumite sectoare în care, într-adevăr, nu mereu există deficit de... Nu se scolarizează pe profesiile astea, din păcate. Da, nu mai sunt căutate, nu știu, nu sunt atractive. Păi e mai ușor să fii absolvent de facultate fără loc de muncă decât să te faci taximetrist, decât să te faci dulgher, de exemplu. Da, da. E opțiunea fiecăruia. Acum, ce să spun, că sunt, știți cum e, la nivelul agenției vedem situații și situații. Pe de o parte, sunt și persoane care chiar nu-și doresc un loc de muncă. Deci vin doar să-și pună acea viză lunară și dacă îi oferi o repartiție, parcă l-ai pleznit. Ia uite, pierd șomajul, frate, ăștia, am dat loc de muncă. Da, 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 deci avem cazuri din acestea. Și noi cazuri când au venit oamenii și au zis, știți, am primit o repartiție, dar dați-mi și mie o negație, că nu corespunde. Da, da, știm, deci... Păi zic, dar de unde știți că nu corespunde? Stați să discutăm. Nu, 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 că eu nu place ce faceți. Noi nu mă pricep, vreau ceva mai practic, ne-a spus cineva. Păi dacă nici asta nu e practic, atunci nu știu ce. Da, da, deci noi știm foarte bine realitatea. Și de o parte și de cealaltă, fiindcă, să fim sinceri, sunt și angajatori care nu prea plătesc, care au și un comportament mai... superior, așa? Da, și modul de abordare al angajatului și normal. Deci avem societăți comerciale la care, în momentul în care ai spus omului, domnule, îți dau repartiție, uite, sunt locuri la... societatea, domnule, mai bine tăiați în șomajul. Deci, mai bine preferă să îi tăiați șomajul. Eu acolo nu mă duc, iau negații. Da, da. Sau le e teamă că oricum îmi primesc, adică oamenii așteaptă. Am participat la un târg de asta, întrebam cum sunt primite locurile de muncă și cum se ocupă, pentru că am participat la un târg de joburi noi ca televiziune, căutam un operator video și când am venit la dumneavoastră agenție să anunțăm locul de muncă, acolo te întreabă, e selectat sau nu e selectat? Și se știe de la început dacă mai e cazul să ne căutați din asta sau ne-am găsit noi. Da. Se precizează pe formular dacă e selectat. Și am spus, nu e selectat, știți încercați să găsim. Știți de ce am făcut treaba asta? Mă scuzați să vă întreb. Nu mi-a plăcut niciodată să... cel puțin de când am preluat funcția de director. Nu mi-a plăcut niciodată să avem o ofertă stufoasă, în sensul că sunt locuri comunicate de către angajatori, că sunt dar au să le oamenii, comunice, fiindcă sunt obligați pe lege să comunice, oamenii... dar au deja oamenii. Și le-am spus, dom'le, mai scrieți selectat și să ne spună și persoană și CNP să verificăm cumva să nu creăm anumite debite și nu noi să le creăm, să le creeze persoana respectivă, știți? Și decât să apar, da, domne, uite, băi, la AJFM sunt 500 de locuri, dar de fapt ele sunt 300 ocupate. Da, da, da. E posibil și acum să scape din ele, să fie și cazuri de astea, dar nu din vina noastră, e vina angajatorilor. De aceea am zis, domne, mai bine am curate 100 sau 186 câte de avem ce astăzi. Să mai trimit oameni ca să le spui că și de fapt să fie, tu ai angajat a doua zi să fie pe bune, găsit. Adică, domne, i-am dat repartiție unui om, se duce acolo, că nu-i convine lui sau aia altceva, dar locul este vacant. Garantat vacant, da. Da, nu se trimit omul acolo și du-te, domne, că stai ocupat. Nu e frumos. Și nu... Corect, deci să mai plimbi omul și să veniți dumneavoastră cu o ofertă de locul, da, de muncă ireală, de fapt. Păi bineînțeles. Dacă el s-a ocupat a doua zi, mai ales că nici nu se prea poartă ideea că mă duc să anunț la JFM că am ocupat locul de muncă, deși acum se amendează chestia asta. Da, deci în 24 de ore, într-o zi, de la momentul angajării, trebuie comunicat. Că l-ai ocupat. Da, da. Și atunci, dacă tot l-ai omul selectat, anunț și că e ocupat. Noi vreau și să spun că n-am mers pe ideea de a da amenzi, fiindcă nu vreau să facem o... Dom'le, am dat atâtea amenzi pentru chestia asta, dar am mers preventiv. Dom'le,
Ca să angajatorii nu mai apară în baza de date dacă e ocupat locul. Da, nu? Și pe de o parte să comunice locurile vacante și am găsit angajatori care n-au comunicat. Le-am dat avertisment, dar i-am verificat și a doua oară și era tot ok, știți? I-am găsit a doua oară, asta este. Noi ne-am făcut datoria preventivă și nu i-am amendat, fiindcă, să știți, sunt și angajatori mai mici care... îi dai o amendă minimă, da, cât e la noi, 3.000 de lei. Oh, păi poate a închis taraba și gata. Da. Mamă, 3.000 de lei. Păi maximul cât e, domnule? 10.000. Aș ruga regia să facă aceste mențiuni pe burtieră, da? Și tot ce vorbim. Da, e mare, mare amenda minimă. Amenda minimă e 3.000 de lei și amenda maximă este 12.000 de lei? Nu, nu, 10.000 de lei. 10.000, tot pe acolo. Că sunt unele de la 3.000 la 5.000, altele de la 5.000 la 10.000. Da, și asta spuneam, că am venit, am anunțat locul de muncă, am fost întrebați dacă este selectată persoană, nu avem persoană selectată, au fost și cazuri când am făcut angajări și găsisem deja persoana, dar de data asta nu găsisem și doamna de acolo, de la biroul respectiv, ne-a spus, da, uite, aveți ocazia să vă veniți la bursa locurilor de muncă ca și angajator și poate din absolvenții care apar, poate din cei care vin la bursă, găsiți pe cineva să angajați. Și ne-am înscris, am participat la bursa locurilor de muncă, sărac, mai mult angajatorii foarte interesați decât cei care căutau locuri de muncă foarte interesați, treceau așa la rând și, bine, la noi întrebau ce e aia, la primul birou căutau sudori, să fim serios, se uitau, treceau mai departe, următorul. Și, sincer, deci au trecut cam așa ca excursioniștii acei oameni care căutau locuri de muncă. Au fost câțiva care au depus CV-uri, inclusiv la noi. Nu pot să zic că nu a depus nimeni CV-uri, dar insistau unii să se angajeze care clar nu corespundeau. Îi vedeai de când îi vedeai, nu că nu trebuiau să fie frumoși. Dar îi întrebai ce școală au terminat și, mă rog, una alta, nu știu ce, și îți dădeai seama că n-au cum să se formeze în domeniul ăsta. Sau care fac naveta de la 50 de kilometri, prietene, noi suntem televiziune, avem nevoie de oameni. Da, dai seama de la primele discuții, exact. Nu trebuie să vorbești prea mult. Exact, da. Și până la urmă, din cele 10 CV-uri care s-au depus, nu am reușit să angajăm pe nimeni, pentru că singurul pe care l-am, după depunerea CV-urilor, găsisem doi pe care i-am selectat, unul nu știu de ce n-a venit deloc și al doilea a venit, a stat o zi și după o zi a zis, frate, câte treburi sunt aici de făcut, câte sunteți, nu-mi minte, nu mă pot ține, și a plecat. Nu, unul a venit și a spus, vreau ceva mai practic. Da. Ce? Ceva mai practic? Mai practic. Da? Când noi facem totul cu mâna, cum ar veni, adică iei aparatul, te duci, filmezi, montezi, dai pe post. Aia e foarte practic. Și o muncă frumoasă. Și ce facem aici? Și o muncă frumoasă pentru, na, depinde și de gusturi. Așa. Iar al doilea a venit, i-a plăcut și când a văzut, i-am arătat o zi de muncă ce presupune. Adică câte ai grijă cu camera, vezi butonul ăla, să nu-l lași așa, că tremură imaginea. De acolo, zic, de-aia am spus, nu trebuie să le înveți pe toate acum. Noi îți arătăm ce presupune munca ta. Deja erau prea multe. Erau foarte multe informații, s-a speriat. Era copilul absolvent de liceu, cred, și s-a speriat. Și a doua zi a zis, eu nu pot. Dar a venit, a pierdut șomajul. Da. A pierdut șomajul pentru că era înscris, deja a luat șomaj, a venit și a făcut cartea de muncă, i-am făcut imediat dosar, tot. În prima zi de serviciu a venit și a spus că el renunță. Zic, bă, dar stai un pic că nu te puseră să tragi tu singur. Stai cu noi până vezi că oricum nu știi. Clar că nu știi. Da. Pentru că orice angajator preferă să-și formeze omul. Adică mai bine dacă găsești un om cu un caracter bun, meseria îl înveți tu. Și îl înveți să-ți o facă așa cum vrei tu. Adică nu orice angajator. Unii. Noi, de exemplu, așa facem. Dacă nu vin oameni care sunt deja pregătiți exact pe domeniul respectiv. Și... normal, adică fiecare, vedeți, mai ales la cei tineri, pornesc așa din start cu necunoașterea meseriilor. Pe lângă necunoaștere și cu acea întrebare care de cele mai multe ori e fatală. Adică, domnule, dacă cât îmi dați salariul? Da. Și le-am spus la mulți când am stat de vorbă, le-am explicat, domnule,
nu puneți această întrebare. Mergeți, demonstrați o lună de zile. Demonstrați ce puteți. Oricum omul ăla trebuie să-ți facă cartea de muncă și îți spune ce salariu primești. Bineînțeles. Dar când tu nu cunoști nici meseria, deci urmează să... că asta spuneam atunci. Cred că și asta l-a speriat puțin. I-a spus, frate, faci un contract de fidelitate de 2 ani. Eu te învăț meserie, dar nu-ți iau niciun leu. Da. Da, nicio problemă. Și a doua zi, cred că și asta l-a speriat un pic, adică avea de plată o sumă de bani dacă pleca înainte de acei 2 ani care, și care noi am considerat cursurile pe care le faci la locul de muncă. E legal, e corect, e normal. Nu poți investi într-un om care îți pleacă imediat după ce a învățat. Eu consider că dacă un tânăr se duce, și nu numai un tânăr, orice persoană se duce, se angajează, o lună de zile demonstrează angajatorului ce poate. Sau că vrea să învețe. Sau că vrea să învețe. Dacă nu poate. Dar mă refer acum la cei care deja arată. Dom'le, uite, și deja i-a mulțumit angajatorul. Eu sunt convins că angajatorul ăla, după o lună de zile, ca să și-l mențină și să nu-i plece persoana respectivă, îl stimulează deja, începe să-i mărească, să-i dea mai mult. Dacă e mulțumit și eu constată, așa cred. Și constată că angajatul i-aduce plus valoare, că de asta te angajezi, nu ca să ai tu servicii. Corect. Ca așa să-i aduci mie plus valoare în firmă. Și angajatorii au o afacere ca să aibă profit, nu doar că... Să aibă unii de servicii. Angajezi pe ăla că iau subvenția aia de la șomaj sau... Păi oricum subvenția aia abia acoperă dările. Corect, da. Nu? Bine, dar e ceva totuși, adică... Păi, și restul? Păi, restul trebuie și... Dacă muncește el. Persoana respectivă să muncească, normal. Exact. Dar, în același timp, eu așa aș vedea-o. Dom'le, bun, iau de la agenția de șomaj, da? Iau, cât iau acolo? 500 de lei. Sau, hai, dacă e cu studii superioare, ia 750 de lei. Hai să mai pun și eu de la mine ceva. Adică nu stau să-i dau omului numai 500 de lei sau... Dau un exemplu, știți? Nici n-ai cum, că n-ai voie, dar pe partea cealaltă... Spuneți dumneavoastră. Legal vorbind. Ce fac ei în afară, da. Nu putem dovedi, deci nu putem acuza. Dar totuși omul plătești din banii pe care îi produce el. Nu poți să-l plătești din banii tăi de acasă. Normal. Că nu de aia angajezi. Normal. Îi angajezi să aducă plus valoare, împreună firma să se dezvolte și fiecare să aibă un loc de muncă. Stabilește o normă, dar și aici comportă discuții și discuții, că degeaba îi stabilește o normă care știi sigur că nu o face. A, nu, nu. Păi, săracul poate să se dea și peste cap. Și... Da, e dificil. Haideți să vorbim despre disponibilizări, pentru că mai avem doar câteva minute și rog regia să menționeze pe burfieră ceea ce discutăm. Da. Ca... Și disponibilizări nu este prea plăcut să discutăm, dar asta e realitatea. La noi să se comunică, firmele sunt obligate da, să nu comunice, numai la noi, și la noi și la ITM, se transmit notificări pentru concedieri colective. Ce înseamnă concediere colectivă, de la cât în sus? Păi de la minim 10 persoane în sus. De la 10 persoane. Da. Și din cei care au transmis până în prezent notificări ar fi complexul energetic, de cât? Care se tot spunea, domne, că o să fie 3.000, o să fie 5.000. Deci am și spus la momentul respectiv, domne, nu ne luăm după, vreau să discut pe cifre, pe hârtii și iată, este notificarea transmisă pentru 2.000 de persoane. Dar, când a fost transmisă? Vineri, pe 10 iunie. Proaspătă. Da, da. 2000 de persoane. Pentru 2000 de persoane. Dar, cu siguranță, fiindcă am discutat cu cei din conducere complexului, cu cei de la resurse umane, nu vor fi atâtea. Nu vor fi 2000 de persoane, nu, vor fi mai puține. Vor fi mai puține. De aceea și liderii de sindicat discută cu conducerea să găsească soluții și cu siguranță vor fi mult mai puțini. Și an de an, tot așa a fost. Mereu se discuta de o sumă... N-a semănat notificarea cu realitatea? Adică au fost mai puțin decât sunt în notificare? Da, de fiecare dată, da. Notificarea a fost mult mai mare decât realitatea. Asta înseamnă că sindicatele își fac treaba. Da. Găsesc soluții, da, propun și bravo soluții. Lor, bravo lor. Ajung la un acord cu conducerea și
vor reuși să plece cei care vor îndeplini condițiile de pensionare în perioada următoare. Noi suntem pregătiți, deci din cei 2000, cum sunt pe notificare, 1332 de persoane ar fi din activitatea minieră, 421 din activitatea energetică și 247 alte activități. Noi, când ar urma să se facă aceste disponibilizări? Cu 1 august. 1 august, da. Peste o lună jumate. Da. Și, o lună și 10 zile. Da, va trebui emisă hotărârea de guvern pentru alocarea bugetului către noi, către bugetul asigurărilor pentru șomaj, să le asigurăm plata venitului de completare. Și în preambul trebuie să le oferim serviciile de preconcediere. Și ce, de aceea, ce presupune aceste servicii de preconcediere? Colegi de-ai mei se deplasează la punctele de lucru și anul trecut, spre exemplu, au fost 1558 de persoane. Le-am acordat serviciile de preconcediere și vreau să vă spun că în 4 zile am preluat și dosarele de șomaj, reușind să îi punem în plata indemnizației de șomaj imediat. Și de aceea am și ținut legătura în permanență și o țin în permanență legătura cu cei de la resurse umane, ca să știm exact pe ce număr și să știm și noi cum ne organizăm și pe de o parte cu oferirea serviciilor de preconcediere, pe de altă parte cu preluarea ulterioară a dosarelor de șomaj. Ca servicii de preconcediere presupune deplasarea personalului de la noi la punctele de lucru ale dumnealor sau funcție de câți vor fi exact, vedem. Ori într-o sală, să zicem, la Casa de Cultură, cum intenționasem și anul trecut la Casa de Cultură sindicatului de la Rovinari. Dar, până la urmă, ne-am dus pe puncte de lucru și li se explică oamenilor, li se spun absolut toate informațiile legate de șomaj și ca indemnizație, cât beneficiază, venit de completare, perioadă cât beneficiază de indemnizația de șomaj, documentele cu care trebuie să se prezinte la noi, informații cu privire la locurile de muncă vacante pe care le avem în baza de date la nivel de județ, la nivel de Oltenia. Spațiu economic european. Și în toată Europa, da. Da? E ultimul minut de emisiune și mai avem aici o întrebare. Dacă vi s-au comunicat și cum sunt împărțite concedierile pe zone miniere, probabil că se referă Motru, Rovinari, Turceni, adică la dumneavoastră ajung și aceste informații, da, dăm sigur. Afară atâția de la Motru, atâția de la Rovinari, ce păi, o, sigur. Când anunță, da? Da. Și... păi da, de aia am și organizat și anul trecut și de fiecare dată organizăm acele servicii de preconcediere și discutăm exact și cum preluăm dosarele, că sunt unii care își depun dosarele în zonele de domiciliu, fie la Rovinari, am preluat chiar de la Mătăsari, chiar dacă noi mai avem un punct de lucru acolo, dar nu este permanent. Deci o colegă de-a noastră... Ce puncte de lucru aveți acum? Unde mai aveți? Păi avem puncte de lucru permanente, avem la Târgu Jiu, e punctul central, și mai avem la Motru, la Rovinari și la Târgu Cărbunești. Dar Bumbejiu ați avut, parcă am mai avut? Aveți? Nu, l-am desfințat și mai deservim puncte de lucru prin deplasarea personalului, periodic, da, chiar săptămânal, la Mătăsari și la Turceni și la Novaci. Am înțeles. Da. Da. E destul de bine împărțit. Sunt multe de vorbit, sunt multe lucruri importante pe care oamenii trebuie să le știe din punct de vedere al șomajului, mai ales că foarte mult se confruntă cu lipsa locurilor de muncă, dar emisiunea s-a terminat, însă sper ca măcar o dată pe lună sau chiar și la două luni să reveniți la noi. Cu multă plăcere. Că mereu apar lucruri noi și ar fi întrebarea, aș completa întrebarea celui care a trimis SMS-ul, dacă am compara zonele miniere și energetice, punctele miniere, cum este Motru, Rovinari, Turceni, unde sunt sau și nu știu dacă mai sunt acum locuri de muncă în zona Berbeștiului, ține de dumneavoastră,
Acolo la Buscuchin, Roșia? Nu, cele mai multe sunt pe zona Rovinari, Motru, deci cam... Și Turcenii nu mai puține? Și Turcenii, dar eu am spus unde sunt cei mai mulți. Nu, locurile care sunt anunțate că urmează să se disponibilizeze. Există o discrepanță, sunt mai mulți la Motru? Nu știm. Nu știți exact din ce localități, adică din ce zone. Deci nouă deocamdată ni s-a comunicat, atât nouă cât și ITM-ului, numărul total, care ar urma să fie concediat. Așa. Dar nici ăla v-am spus că în mod sigur va fi mai mic. Să dea Dumnezeu să fie mai mic. Da, în fiecare an așa a fost. De aceea nu mi-a plăcut să mă arunc pe, știți că mai dumne, ați auzit că 3.000 pleacă. Nu cred, deci până nu văd ceva scris și oricum scris e 2000. Scris este 2000. O veste bună pentru mineri și energeticieni, nu e 5000, nu e cel puțin deocamdată. Da, nu e 3000, sunt 2000. Nu vor fi nici 2000, vor fi de mai puțin. Disponibilizări anunțate la AJFM. Domnule director, mulțumesc pentru atenție. A fost invitatul meu astăzi domnul Romeo Chiriac, directorul AJFM Gorj. Mulțumesc și tare mult. Și vă mulțumesc pentru invitație și într-adevăr, ne vom revedea o dată la o lună, la două luni. Ca să informăm și dacă apare ceva nou și e foarte bine ca oamenii să știe absolut orice legat de instituția noastră. Și la noi oricând sunt bine primiți și pot să vină cu încredere în limita în care putem să-i ajutăm. Dar se mai fac este cozi, neplăcut e mai bine într-adevăr. Să se uite la televizor. Emisiunea intră și pe net, dați un search și găsiți toate informațiile, toată emisiunea. Bine, vă mulțumesc încă o dată mulțumesc. Și dumneavoastră, dragi telespectatori, vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Aura Stoienescu, gazda emisiunii Ordinea de Zi. Ne revedem și mâine.